Bună ziua, dragi columbofili și vizitatori ai site-ului Propii Jones. Astăzi avem deosebită plăcere să stăm de vorbă cu domnul Claudiu Sturescu, un mare campion la categoria regină, în mod special, și derivatele. Bună ziua! Bună ziua, vă salut, bine ați venit pe la noi! Bine v-am găsit! Ne spuneți, vă rog, pentru prietenii noștri columbofili, care a fost cheia succesului? Care credeți, porumbei de calitate, și dacă vreți să ne spuneți și cum ați început columbofilia? Hai să răspund în ordinea la care m-ați întrebat. Deci, în primul rând, cred că porumbei de calitate au fost cheia succesului. Super calitate chiar, adică faptul că eu am avut putere financiară, să spun așa, și am achiziționat numai campioni. Și a devenit totul simplu. În momentul în care achiziționez campioni, deja o ecuație e rezolvată, mai rămân alte detalii. Dar și acești campioni au fost cumpărați din anumite zone și după anumite criterii, nu orice campion. Nu, într-adevăr, au fost numai campionii de palmares, numai la categoria care mă interesa, maraton, dar nu au fost toți din zona mea. Adică am cumpărat din mai multe zone ale țării. Unele investiții au fost benefice, altele nu. Nu spun că nu, dar n-am avut răbdare să continui. Adică în momentul în care am avut 10 perechi ca idee, adică 20 de campioni, 5-6 perechi au reprodus și la restul am renunțat rapid. Adică faptul că am renunțat, nu că ar fi trebuit sau nu ar fi dat campioni. Cred că și aceea în timp ar fi dat campioni. Mai mult sau mai puțin, dar n-am avut timp. Am o vârstă, timpul e comprimat. Vă plac porumbeii care confirmă repede? Îmi plac automat, cred că nimeni nu vrea să se chinuie în columbofilie și să... În general, columbofilii au răbdare, dar eu nu pot să mă numesc un columbofil răbdător. Adică am văzut un an, doi despre ce e vorba, la anumiți campioni am renunțat, chiar olimpici. I-am vândut sau i-am dat chiar proprietarilor înapoi. Adică cei care îi cunoșteau le-a fost mai la îndemână să-i recupereze de la mine, ca să zic așa. Cam care ar fi porumbeii care și-au pus amprenta, în mod special, pe rezultatele dumneavoastră? Rezultatele mele de excepție, adică cele care mi le doream, au fost făcute în general de porumbei proveniți de la Marian Dumitrache, Izrea Petre și Cobzaru Daniel. Deci, porumbei cu etape de un punct, de zero punct, adică cele care se caută în ziua de astăzi. Așa, porumbei de palmares am mai mulți, dar de la acești crescători am avut porumbei cu rezultate notabile, adică... Și în principiu v-au plăcut porumbei de excepție, numai vârful. Numai porumbei de excepție și faptul că am avansat rapid a fost cheia succesului, ca să zic așa, puterea financiară și faptul că i-am exclus rapid pe cei care nu clasau de față. Adică ce mi revenea în crescătorie și dădea semne de oboseală, am avut tăria să renunț la ei. Și automat am avansat mai repede decât credeam. Să înțeleg că, printre altele, acesta este un criteriu, să eliminăm porumbeii care ne demonstrează că sunt slabi. Ce nu se recuperează rapid? O etapă, să zici, că a băut ceva pe unde a fost, a avut un disconfort, dar dacă și a doua etapă vine și suferă, eu vorbesc în prisma mea ce am făcut, adică nu, eu nu-i țin. Dacă văd că într-o oră nu e porumbelul perfect aproape, la revedere, indiferent cât de dură a fost etapa. Care este metoda de zbor care v-a adus succesul? Metoda de zbor pe care am folosit-o aproape în fiecare an a fost vădulia. Și am intercalat. Anul ăsta, spre exemplu, am jucat vădulie prima etapă, două etape natural. Ultimele două derbiuri natural.
anul trecut văduvie. Deci consider că porumbelul bun la văduvie nu are cum să nu fie bun la natural. Adică metoda care aș vura-o dacă aș fi în altă țară, mai că, spre exemplu, în Belgia, în Olanda, ar fi automat natural. Dar dacă la noi etapele se schimbă de la an la an și distanțe, schimbăm și perioade, schimbăm și date, naturalul nu mai poate să-ți dea siguranță, cred. Adică în momentul în care visezi să îmbarci miercurea și îmbarci marțea viitoare, deja ți-a stricat o programă. Deci naturalul nu cred că... Adică dacă îți dorești să faci cu un porumbel as, deci un porumbel, în momentul în care îți dorești să faci o normă, cred că cea mai bună metodă e naturală. În momentul în care dorești să faci as, e foarte greu în România. Cum recuperați porumbeii? Da, metoda de recuperare, în momentul în care porumbeii încep să sosească, automat în apă primesc electrolit și glucoză, da? Și mâncare ușoară. Mâncare ușoară, da, nu am un fix pe o firmă anume sau, în general, depurativă. E, a doua zi, deja după etape de maraton, folosesc același recuperator cu ceva de ficat și eventual un produs de tricomonoză. Un produs de tricomonoză și continui cu electrolit cam 3 zile. 3 zile consecutiv. Și automat de tricomonoză minim 2 zile, deci minim 48 de ore. Întreg sezonul mai faceți și alte antibiotice? Pentru respirație? Și alte antibiotice, dar nu neapărat că aveau probleme respiratorii. Un impediment la maraton. Adică eu unul consider porumbelul o ființă și o iau ca atare. Deci dacă ai nasul înfundat, poți să mergi dacă ai rezistență și antrenament pe distanță lungă. Nu trebuie neapărat să fii desfundat pe nas. Și, dar în schimb, dacă ai ficatul umflat, atunci nu poți să mergi cu mâna într-o parte. Deci contează foarte mult cum simți porumbeii. Le-am dat și cred că le vom mai da în continuare, le vom da și antibiotic, dar care să cuprindă neapărat ceva pe spectru larg, ceva foarte ușor, care să nu aibă efecte adverse și care să conțină neapărat și de tricomonoză. Pentru că ceea ce cred eu că dăunează porumbelul e tricomonoza la zborurile lungi. În momentul în care se mulțesc aceste tricomonide din cauza căldurii, găinațului din mașină și bălcilor pe unde fiecare porumbel cum se descurcă, în momentul ăla, dacă el are rezistență nativă la tricomonide, nu îl dărâmă tricomonoza, dar se recuperează mai greu. Și recuperându-se mai greu, zace prin cotez, nu se antrenează, nu mănâncă și nu consider că e bine. Dar de respirație, strict de respirație, niciodată nu le dau după maratoane. Nu mă interesează efectiv respirația. Mă interesează procentul cel mai mare tricomonoză. În extra sezon, faceți tratamente porumbeilor preventiv? Vaccinați porumbeii? Da. Deci, la pui, în primul rând, recomand minim 2 vaccinuri, la minim 21 de zile între ele și cu alt produs. Adică, nu că un produs inițial și unul ulterior ar fi de mai bună sau mai slabă calitate, dar am pățit că același lot de vaccin nu a fost ținut în condiții decente și porumbeii vaccinați de 3 ori tot mi-au făcut paramixul. Și am considerat că trebuie să schimb lotul de vaccin și firma. Adică primul vaccin de la o firmă, al doilea vaccin automat de la altă firmă. Deci minim 2 vaccinuri la minim 21 de zile între ele. Și ulterior un vaccin de diftero, variolă. Deci minim 2 de paramixul, că acolo e accentul
pe care îl pun că asta e o boală mortală, nu se compară cu difterovariola, dar difterovariola, la fel, e vaccinul de difterovariola pentru că am avut experiență negativă, mi-au făcut bătrânii nevaccinați difterovariola. Nu că m-ar interesa neapărat la pui, că nu zbor pui pe distanțe mari și nu e un impediment așa difterovariola, dar la bătrâni deja ai pus capăt sezonului și am pățit chestia asta și vaccinez de pui ca să nu am probleme pe viitor. Deci, referitor la vaccin. Ulterior, dacă sau în momentul în care încep cu pui antrenamentele, le fac tot la fel un antibiotic cu spectru larg să conțină și tricomonoză, minim 5 zile, maxim 7 zile, ulterior nu le mai fac nimic până se încheie. Dacă ar fi probleme, n-am avut probleme, dacă aș fi avut probleme, m-aș fi gândit la alt concept și automat aș fi făcut un tratament în funcție de, dar așa gratuit, benevol, nu recomand tratamente, adică antibiotice și substanțe multe, la pui de 2, 3, 4 luni de zile, deja nu îi mai văd de viitor. În momentul în care devin dependenți de medicamente de antibiotic, nu mai, adică pentru categoria asta, pentru categoria maraton, maraton extrem, nu mai ai un lot de porumbei rezistenți. Și neavând nici probleme, nici nu am pus mare bază pe tratament. Ulterior, spre iarnă, din luna decembrie la sfârșit, le fac tot la fel un antibiotic la tot cotețul, cu spectru larg, ca să atace în primul rând salmoneloză. Minim 10 zile, maxim 14 zile, automat la o săptămână vaccinul de salmonelă și atât. Deci nu tratamente de tricomonoză iarna, de povești, adică cel puțin n-am avut probleme. Și nu cred că, în ce am citit, că tricomonidele se pot dezvolta în apă rece și deci numai în apă caldă nu, și iarna, fiind atât de frig afară, tricomonoză n-am văzut. În primăvară vaccinez numai lotul de zbor porumbeii care au cel mult 3 ani de paramixo, niciun fel de tratament de respirație. Matca, la fel, porumbeii până în 2 ani, care i-am introdus la matcă, dar nu prea am foarte mulți tineri. Și cam atât. În momentul în care încep antrenamentele cu pui și au cu pui, cu maturi și au ouăle depuse, pot să le mai fac în funcție de cum îi simt un tratament. Dar atât. Deci, în general, e vorba mai mult de tricomonoză. Deci nu vorbim de antibiotice. Având o crescătorie foarte bună și bine aerisită, vă ține departe și de boli. Pe lângă faptul că ați investit foarte mult în porumbei de calitate și condițiile pe care le oferiți sunt de calitate și, bineînțeles, da, hrana. Și da, atunci vă ține departe și de boli și de antibiotice. Da. Hrana și faptul că nu primesc porumbei întârziați, că degeaba le dai hrană bună și ai cotețul bun, dacă ești milos și accepti porumbei străini în coteț, în crescătorie sau chiar porumbei tăi întârziați, în momentul ăla deja te învârți în jurul cozii. Deci trebuie să fii, în momentul în care au început zborurile, ai terminat cu porumbei întârziați, eventual, dacă ții la ei, îi separi, le dai ceva preventiv în altă parte, până să îi reintroduci în crescătorie. Cu toții știm că ați câștigat foarte multe trofee, poate tot ce se putea câștiga, la nivel de UCPR, la categoria maraton și derivatele, ca să spun așa. În 2021 știu că ați făcut pasul către FNCPR. Am făcut acest pas cu toate că la noi în zonă UCP-ul până anul trecut era mult mai puternic ca și membri, ca și număr de porumbei față de FCPR. Dar faptul că, exact cum a spus dumneavoastră, am câștigat cam tot ce puteam să-mi doresc, chiar mai mult decât îmi doream, am zis, e timpul să fac și altceva, dacă vreau să nu mă plafonez. Adică am făcut acest pas, nu că ar fi fost rău pentru mine la UCP. Din contră, a fost foarte, foarte bine și am zis, dacă am fost bun acolo, să fiu măcar pe jumătate și la FCPR sau UFC sau cum se numește.
În câte știm, ați făcut acest pas cu dreptul. Da, am făcut pentru palmaresul și pentru logo-ul meu personal. Adică am zis, hai să o încerc și, într-adevăr, l-am, slavă lui Dumnezeu, cu ajutorul lui, chiar am călcat cu dreptul. N-a fost wow, dar oricum au fost rezultate notabile. Adică, totuși, și aici pot să spun că a fost mai mult decât speram. Întotdeauna ai ceva experiență, nu ești puțin mai temător. Vă rog să ne prezentați porumbeii care au făcut rezultate foarte bune la UCPR, cât și la FNCPR. Deci, această femeluță este de anul 2018 cu seria 2069-392. Este o femelă cu origine jumătate Marian Dumitrache, adică mama este o combinație între cei care știu porumbeii răposatului, între doi campioni ai dânsului, masculul 053, adică ultimul campion al dânsului în 2014, care a fost locul 1 Doneț pe zona 1 și locul 1 Vilniansk. Așa, deci a avut normă maraton un punct și ceva, cu femela 444, care este și nepoata acestui 053, și ea la rândul lui a avut locul 1 Doneț și locul 1 Vilniansk în același an, tot la fel normă încheiată un punct și ceva, iar anul următor a făcut palmares Doneț în jurul la un punct și ceva, tot la fel, deci nu știu exact punctajul, dar oricum un punct și ceva din două donețuri. Deci, ca originea mamei, iar tatăl este olimpicul predoi, Ion de la Constanța, un porumbel care este foarte cunoscut la nivel de România. A fost, dacă nu mă înșel, locul 6 la Nitra. Deci, această femeie, la vârsta de un an, jucată la UCP, a fost locul 2 AS Maraton Extrem Yearling, având cea mai bună etapă, o etapă de sub un punct, Severodonets, Derby, locul 4 din 5600 de porumbei ca Yearling. Anul trecut, ca porumbel matur la 2 ani, a încheiat normă de maraton extrem în jurul la 5 puncte și a fost locul 1 lot olimpic maraton extrem. Și locul 1 palmares derby, locul 1 palmares derby, un an Severodonets, un an Doneț. Deci a avut în jurul la 3 puncte palmares derby. Deci a obținut 3 cupe de locul 1. Așa, deci anul acesta a zburat mai cu succes, ca să spun așa. Deci a fost, are normă încheiată la maraton, 1.05. Deci are, mi se pare, locul 2 din 6.000 și ceva de porumbei și locul 2 din 3.800 de porumbei. În cadrul FNCPR. Nu știu exact că n-au ieșit detaliat și nu, dar oricum are 1.05 maraton, e foarte agitată, că are ea este campioana provincială, dacă e campioana provincială, da. Și județeană. Și județeană și locul 1 pe zona noastră la Izium. Locul 1 pe zona noastră la Izium. Da, și în fiecare an, de fapt, pe mine asta mă interesează, ASU, în fiecare an, deci 3 ani consecutiv, are AS Maraton și AS Maraton Extrem, în jurul la 60-70 de puncte în fiecare an. Adică nu a avut nicio etapă de sute de puncte sau o etapă greșită. Deci o consider pe anul ăsta porumbița care mi-a adus cele mai multe rezultate. Soțul dânsei, ca să spun așa, porumbelul cu seria 2069-315, un porumbel care se trage dintr-un porumbel
de la Asmarandei Florentin, de la contestatul domnului Asmarandei Florentin, porumbelul respectiv a avut locul 1, din ce știu eu, pe Moldova, la Moscova, da? Și locul 1 la pui, din ce mi-aduc eu aminte, că eu pentru locul 1 la pui l-am luat, la locul 1 la o etapă de fond, în jurul la 700, la pui. Și am vrut să atac zborurile cu pui la momentul ăla și de-aia l-am achiziționat. Deci, acest mascul a avut la vârsta de un an, adică în 2019, ASS Maraton Extrem, cu două etape de 1000, dintre care una a avut-o de excepție, adică locul 1 pe lansare, diferență între el și locul 2, cam 50 de minute. Și pentru un yearling am considerat-o de excepție. Este un porumbel extraordinar de puternic, adică mai rar așa ceva. Dar după etapa aceea și după rezultatele care le-a avut la un an, adică locul 4 UCP AS Maraton Extrem Yearling, a mers cu motoarele mai la relantiu. A făcut și anul ăsta AS Maraton și anul trecut AS Maraton, adică are 9 maratoane zburate, 9 clasate. Deci nu este top, dar îl consider un porumbel de foarte mare valoare. Acest porumbel se trage tot la fel din porumbei de la AS Marandei Florentin, da? Nu pot să zic că e un porumbel de 0 puncte sau de 1 punct, dar este un porumbel care anul trecut s-a schimbat norma la UCP, dar el era locul 1 AS Maraton Extrem 3 ani. Deci avea în 3 ani 12 maratoane zburate, 12 clasate. În contextul în care ultima etapă a fost de peste 1000, s-a considerat că a sărit din norma de Maraton Extrem 3 ani și a făcut Super Maraton Extrem 3 ani. A pierdut acea normă, dar a câștigat locul 2, Super Maraton Extrem, nu prea le înțeleg nici la ora actuală, Super Maraton Extrem 3 ani. Anul ăsta, concurând la FCPR, a clasat din nou 3 maratoane, deci are 15 maratoane în 4 ani clasate. Și exact strict la ce vorbeam, cu Stern lăsat, cu povești de genul ăsta, deci unii porumbei au sternul lăsat, alții, ia uitați, deci coada, nu este pai. Deci pot să zic că... Și oarecum în sus, comparativ. Și în sus și măturoi, porumbelul a clasat 15 maratoane, adică excepțional. Și campion. Deci, și campion, da. Nu știu acum, contează foarte mult penajul, într-adevăr, mătase, aspectul, dar coada în jos sau în sus, nu știu, deci asta e părerea mea. Se pare că anumiți porumbei foarte buni au dat aceste teorii peste cap. Da. Contează mai mult calitatea lor. Deci mie, unul, îmi plac porumbei de maraton extrem, cât mai codoși. Cât mai codoși, cât mai frumoși. Nu știu. Unii vor coada mai ca un pai. Deci la mine toți care sunt, și ăsta e un porumbel la fel. Nici ăsta n-are coada pai. Și ăsta e un porumbel cu 9 maratoane clasate. Deci ca yearling a avut 60 ceva de puncte din 3. Deci. Asta a fost locul 3 național ca yearling. Ia uite, nici asta nu e pai. A fost locul 3 național AS Maraton Extrem Yearling în 2018. Asta are coada și scurtă și măturai, că ia uite-ți. Se pare că ambiția și genetica exact. Porumbelului contează mai mult. Contează mai mult genetica în primul rând și interiorul, pe care noi nu-l vedem. Nu există aparat de măsurat organele interne, momentan. Adică, ca și cum am spune că există la porumbei șmecherometru. Deci, nu există așa ceva. Încă, când o exista pentru oameni și pentru porumbei șmecherometru, atunci vedem interiorul, nu putem să-l... Nu cred că există aparat care să ne spună nouă ce e în interior. Am prins această femelă, deoarece și ea are sternul puțin mai lăsat, e puțin mai lăsată pe stern, și la fel, coada
măturoi, da? Ea are seria 4037-670, deși are, nu știu exact, dar tot așa în jurul la 14 maratoane clasate. Deci, adică pot să spun că n-a pierdut nicio etapă. Cât a zburat în acești 4 ani, n-are nicio etapă pe care să nu fi clasat-o. Că a fost fond, că a fost maraton, a clasat orice și ia uitați, și la ea tot. Ia uitați. Eu am, îi cultiv pe așa, cu coada mătură. La mine cât are coada mai lată, cu atât îl iubesc mai mult. Da, cultivați porumbei care fac rezultate. Și soțul dânsei. Soțul dânsei, se pare că ăsta e mai, are coada mai discretă, ca să zic așa, nu e pomătuf. Și ăsta e tot așa, 4037-516. Și ăsta e un mascul cu 9 maratoane zburate, 9 maratoane clasate. Deci, din ce știu eu, are și o sosire nocturnă. Domnul Claudiu, în încheiere, vreți să ne spuneți ce planuri aveți de viitor și dacă aveți ceva de transmis colegilor columbofili? Ca și planuri de viitor, îmi doresc mai mult un succes, nu pe plan local, mai mult un viitor în vest. Am făcut un parteneriat cu un prieten în Germania, momentan, și sunt mai mult cu gândul acolo. Aici nu spun că e o concurență foarte ușoară, dar deja m-am învățat și consider că de la an la an am mai mult acces, adică la competiția de aici. Acolo, nu, e o chestie nouă. Trebuie să întâi să concurăm, după aia să vedem rezultatele. Aici pot să spun că cât de cât a fost bine și la UCP și la PCPR. Încercăm să dăm totul din noi și din porumbei. Anul ăsta mai puțin, la anul mai mult. Ușor, ușor să vedem și la PCPR despre ce e vorba. Așa că colegilor nu pot să le doresc succesul pe care mi-l doresc mie, nu pot să fiu mărșav sau prefăcut, dar le doresc multă sănătate și cât de cât să se ocupe și toamna și iarna de porumbei, adică nu numai în sezon și să zici, domnule, n-am avut rezultate. Nu, deci de porumbei trebuie să te ocupi 365 de zile pe an. Nu ai timp, de porumbei e greu să faci performanță, adică decât să investești de pomană, mai bine îți vezi de treabă. Într-adevăr, e un hobby plăcut, e ceva frumos, dar necesită foarte mult timp. Deci cine nu are timp, degeaba bagă bani. Ce să spun, vă doresc multă sănătate și toate cele bune. Vă mulțumim pentru interviul acordat, vă urăm succes și multă sănătate. Mulțumim și Doamne ajută și dumneavoastră, sănătate multă!